Cu câți vrei tu? Deși iată că merge. Filmez acum. Aha, ok. Deci este mașina care creează cel mai mult. Laterală, vă rog. Fantastic. Ia și că una înapoi, dacă mi-o duci și înapoi. Cred că botul trebuie să meargă aici. Hai, merge. Hai. Da, ești de obișnuință. Le mai trebuie niște cursuri. Iar invers, dați invers. Amândoi invers. Maxim invers. Acum, dă-i. Dă-i mașalier. Dă-i că merge. Incredibil. Deci este ultima invenție românească. Cine e inventatorul? Inventatorul este domnul Drăghici. Am înțeles. În colaborare cu domnul Ervin din Germania. În următoarele 3 luni o să vedeți una funcțională perfect. Am înțeles. Deci ați făcut o înfrățire între Volkswagen și Opel, să înțeleg. Este Fopel. E Fopel. Deci mașina asta e Fopel. Să-mi bag păicioarele dacă nu o pun pe YouTube pe asta. Deci e incredibil. Diseară o vedeți pe YouTube. Hai să... E incredibil. Poate. Hai un pic. Incredibil! Șerifule! Doamne, mulțumim de demonstrații! De ce am crezut că e pusă doar de formă, nici nu mi-am închipui că o să și... Deci ideea a fost... Dar trage doar Passatul, nu? Nu, merge și celălalt. Și ăsta are motor și trage și... Incredibil! Deci ambele mașini au motoare funcționale. Românului a fost să bage două mașini pe platforma care o vedeți acolo în dreapta. Am înțeles și nu știa cum. Și asta este partea cea mai importantă de la o mașină. Și asta a venit, să ai două axe să urci ușor pe platformă și restul ce mai încăput pe lângă. Am înțeles. E incredibil. Mai facem ceva sau o închid? Șeful, mai face ceva sau e gata demonstrația? Nu mai găsești mașalierul? Ei, ăsta micu e expert. Și au folosesc un singur schimbător ambele? Sunt două schimbătoare. Sunt două. Ah, deci e efectiv. Aha. Doar la Passat a făcut să meargă frânele, că au fost tăiate conductele și a făcut să poată să frâneze. Incredibil. Dacă știam, nici nu demontam schimbătoare și tot intra și mai frumos. Da, da, da. Acum practic le caută că am demontat mare. Aha.
Deci Passatul merge, Opelul merge, volane funcționale, totul e ca la carte aici. E incredibil. Deci aveți două mașini într-una singură. Da. Pentru cine vrea să cumpere, poate să vină aici să îndrăgănești Vlașca. Hai. Ajunge. El este inculpatul. Îi mulțumim frumos. Partenerul german. O zi bună. Deci, cum vă numiți, domnul mecanic? Drăgănești, de Vlașca, județul Teleorman. Am înțeles. Și puteți să vedeți pe viu invenția. Ok, Să vă și plimbați. vă mulțumim.